Am avut un vis, am dormit și visam, am visat un, cum se spune, o doamnă, cam o domnișoară, așa, o doamnă, mi-a spus că îmi face comandă de costum. Și a venit costumul, mi-a venit costum de bucătar și lui unchiul meu a venit costum de tractorist. Și eu, când am văzut costumul de bucătar, era întreg, era în țiplă, în folie, și mi-a spus doamna, costumul era de la București. Mi-a spus doamna, desfă costumul, îți place costumul? Și mi-a spus, desfă costumul. Și am desfăcut costumul și am zis, bine, dacă e să fiu bucătar, asta este. Și era de un alb imaculat și costum nou-nouț, complet, de bucătar. Am luat costumul așa și unchiul meu, tractorist, unchiul meu are 60 de ani, a spus, păi da, eu ce, eu costum nou, nu-l desfac acum, că eu mai am costum și oricum eu sătul de costume din astea de e nou, ce, iau eu costum acum, mă pun eu acolo, așez eu acolo undeva. Eu care n-aveam costum, am luat costumul și normal că l-am desfăcut, că m-am bucurat, că am zis, bă, dacă n-am costum de bucătar și era de un alb imaculat și foarte costumul, foarte, foarte, foarte nou, oare ce însemna visul ăsta, care știe, care se pricepe, că eu nu-mi dau seama. Să-mi spună cineva și mie ce înseamnă visul ăsta, că nu știu. Am visat visul ăsta cu costumul de bucătar.